Haideți să ne uităm la cele mai bune moduri de a obține produsele doTERRA la cel mai mic preț. Cel mai bun mod de a cumpăra uleiuri esențiale este prin crearea unui cont propriu. Când aveți un cont, puteți cumpăra produse la preț de membru, cu o reducere de 25% față de prețul de vânzare cu amănuntul. În plus, puteți beneficia de pe urma programului de recompensare a loialității, LRP. Acesta vă permite să acumulați puncte ca recompensă a loialității, dacă efectuați comenzi lunare regulate, pe care le puteți personaliza în fiecare lună, în funcție de nevoile dumneavoastră și ale familiei. Puteți acumula până la 30% din valoarea comenzii în puncte. Aceste puncte pot fi utilizate pentru a cumpăra alte produse doTERRA. Cu alte cuvinte, când vă înscrieți în programul de recompensare a loialității, beneficiați de produse suplimentare gratuite. Punctele se acumulează pentru fiecare comandă LRP efectuată. Procentul de la care începeți depinde de tipul de pachet pe care îl cumpărați la înscriere. Procentul va crește în fiecare trimestru până va ajunge la un maximum de 30%. În plus, când efectuați comenzi online, primiți înapoi 100% din costul transportului, sub formă de puncte. Pentru a vă califica în vederea primirii unui produs suplimentar, puteți participa la clubul nostru Produsul Lunii. Când atingeți o valoare PV de 125, înainte de data de 15 a lunii, vă vom trimite gratuit produsul lunii stabilit în prealabil. Nu aveți niciodată obligația să comandați. Pentru a acumula puncte suplimentare, comanda dumneavoastră lunară trebuie să fie de minimum 50 PV. Atâta timp cât efectuați o comandă lunară de orice valoare mai mare de 1 euro, nu vă pierdeți punctele acumulate. Așadar, să recapitulăm. Cu minimum un punct, vă păstrați punctele acumulate. Cu minimum 50 de puncte, acumulați puncte suplimentare în cont, până la 30% din comandă. Cu minimum 100 de puncte, primiți un comision de organizație, numai pentru consultanți. Cu minimum 125 de puncte, primiți gratuit produsul lunii dacă efectuați comanda înainte de data de 15 a lunii. În concluzie, a avea propriul cont este cu siguranță cel mai bun și mai eficient mod de a cumpăra uleiuri esențiale doTERRA, deoarece beneficiați de 25% reducere din prețurile de vânzare cu amănuntul până la 30% din comandă înapoi în puncte, comandați online și primiți înapoi 100% din costul transportului, comandați cel puțin 125 PV până în data de 15 a lunii și primiți gratuit produsul lunii. În plus, beneficiați de alte oferte exclusive pe parcursul anului, cum ar fi 1+1 gratis, denumite promoții BOGO și alte promoții și reduceri interesante. doTERRA este o companie în care împărtășim unii cu alții, iar programul nostru de recompensare a loialității răsplătește oamenii cu produsele pe care le doresc și de care au nevoie în viața de zi cu zi. Misiunea noastră este să schimbăm lumea, picătură cu picătură, om cu om, comunitate cu comunitate.